și la derivate în Sibiu și la alte piețe, erau pe bilețele, scriai, dădeai bilețelul mai departe, cu totul altceva. Asta nu se compară cu ce automatizarea din ziua de azi, care a ajutat, a redus costurile de tranzacționare. Podcastul Banii Vorbesc este realizat în parteneriat cu XTB. Salutare și bine te-am găsit la un nou episod Banii Vorbesc. Vineri de vineri suntem aici de la ora 10. Luna mai este, din acest punct de vedere, ultima lună, cum ar veni, din prima parte a sezonului, în care vom fi săptămână de săptămână. Cumva pe partea asta de vară o să fim un pic prezenți mai rar, dar contează, revine septembrie și o să fim iar săptămână de săptămână aici. Înainte de toate, aș vrea să-ți reamintesc de evenimentul nostru din 6-8 octombrie, Invest Strategy Forum, o conferință în care vom vorbi despre diverse strategii de investiții active și pasive pe bursa locală sau cea internațională. Invitatul meu de acum este Dr. Adrian Morar, autorul cărții Echilibru pieței valutare versus hazardul moral. Sunt tare curios și o să-mi spună cum a ajuns el la acest nume de carte, mi se pare destul de wow. Activează în consultanță de business, experiență foarte mare pe zona de investiții, tranzacționare, evident și zona asta de antreprenoriat, în care o să ne vorbim cumva în această discuție de astăzi. Mulțumesc, Adrian, că ai acceptat invitația mea. Salut, Laurențiu! Eu mulțumesc foarte mult pentru invitație și chiar mă bucur să împărtășim diverse teme fierbinți actuale despre antreprenoriat, trading, investiții și tot ce înseamnă piețe financiare. Super! Chiar aș vrea că pentru cei care nu te cunosc, poate nu se uită toți la televizor, tu apari mai des la televizor, să ne spui așa, cine este Adrian Morar și cum a luat el legătură cu investițiile? Sigur că da, cu mare drag. Istoria e ceva mai lungă și asta nu înseamnă că nu sunt încă tânăr, dar am vreo 30 de ani, peste 30 de ani de experiență în trading și investiții și o să mă întrebi, peste 30 de ani, hai să ne gândim, asta înseamnă 1993, imediat exact după Revoluție și chiar înainte de 1993. Și știm că bursa noastră de la București s-a înființat 2 ani mai târziu, prin 95, chiar și tranzacțiile pe piața valutară, pe Forex, chiar dacă existau anumite restricții în transferul și investiții în România, dar și pe plan internațional, ne reamintim că până în 1996, piața Forex asta pe care are acces oricine și leverage și care a crescut, da, colosal, 6 trilioane, 5-6 trilioane tranzacționate zilnic, la nivelul anului 1996 era o piață strict instituțională. Deci doar fonduri, doar bănci aveau acces. Deci nu era o piață retail. Deci tu nu puteai să investești, să faci tranzacții pe platformele care există în prezent. Și atunci cum făceam eu înainte de 93? Cum făceai? Asta ar fi subiectul la întreaga emisiune, dar sunt sigur că ai și alte întrebări, așa că o să pun povestea pe scurt și poate facem un serial la un moment dat, dacă vrem să intrăm în cum au evoluat piețele în ultimii 30 de ani. Practic, exista posibilitatea, după liberalizarea, cel puțin la nivel de cont curent, existau, da, pentru că în celălalt regim erau foarte restricționate accesul la valută, aur și așa mai departe. Practic puteai și încercam să cumpăr anumite valute, eventual chiar să fac un anumit arbitraj cu casele de schimb și băncile care aveau cursuri diferite și efectiv să încerc să plasez, pentru că având și o proprietate închiriată și o să vorbim acum și de partea asta de property management la care în prezent sunt peste 50% implicat în prezent în portofoliu. Paralel, da, cu trading-ul și investment. Aveam în general niște venituri în valută, având niște ziariști străini din UK în speță, care intervievau, veneau să facă emisiuni despre noua Românie și noua... Și de atunci primeam valută și încercam să obțin anumite câștiguri din asta. Deci a fost o pasiune atunci, eram deja în perioada studenției.
Bineînțeles că în momentul în care piața s-a liberalizat, au început să se stabilizeze și la noi, după puseurile care au fost inflaționiste anii respectivi, deci se vedea clar că există potențial, doar că în România leu nu ajunsese la statutul de cont de capital, tranzacția la nivel de cont de capital, ci doar balanță de plăți, doar contul curent, doar pentru exportul, importul și așa mai departe. Până la urmă, piața valutară asta a și fost până după anii 2000. Focusată mai mult pe tranzacții comerciale, schimb de mărfuri, și aici nu vorbesc de trading pe commodities și alte speculații, ci efectiv importul-exportul pentru diverse nevoi. După ce s-a liberalizat și a fost accesibilă și pentru retail, au apărut primii brokeri. Asta prin ce an, primii brokeri? Exact, perioada respectivă, 96, 97, FX, CM, Wanda, pionieri care au lansat primele platforme și puteai să deschizi un cont de tranzacționare și când am văzut că se poate lucrul ăsta, bineînțeles că a fost dorința mea cea mai arzătoare să-mi deschid un cont, mai ales că deja chiar și de atunci se putea tranzacționa în leverage, deci atunci practic s-a deschis această cutie a Pandorei a tranzacțiilor în leverage, care practic au revoluționat, dar au și adus riscuri și dar și oportunități masive pe piețele financiare. Da, atunci sunai la telefon? Cum era când făceai o tranzacție? O să spun, și la derivate în Sibiu și la alte piețe erau pe bilețele, scriai, dai bilețelul mai departe, cu totul altceva. Nu se compară cu ce automatizarea din ziua de azi, care a ajutat, a redus costurile de tranzacționare. O să vorbim ulterior de ce nu m-am axat foarte mult pe derivate și am rămas totuși un trader și chiar investor spot în principal, deși au fost perioade în care am investit și futures, opțiuni și așa mai departe, alte contracte. Le consider totuși pentru apetitul meu la risc, adică mai pe termen lung, costurile sunt încă destul de mari. Ok. Și atunci alea sunt oare niște instrumente pentru cei care, ca și un ETF, vrei să-ți facă altcineva hedging-ul și toate celelalte. Dacă ai o experiență vastă, tu poți să lucrezi pe spot pentru că tu îți faci singur toate hedging-urile și toate un portofoliu diversificat și aici o să, cum văd un portofoliu de diversificat pe obiective și nu pe active, avem lucruri foarte interesante. Dar hai să închid povestea, am zis că îmi varianta scurtă, în care cu ceva eforturi la nivelul anului 96-97 am reușit să transfer $2000 la un broker în Statele Unite și spun cu ceva eforturi pentru că aveam o relație la nivel de top management într-o bancă. Dar eu să pot transfera din România, mi-a spus acolo transfer incidental, adică s-a întâmplat. Am făcut un transfer de capital ca să fac aceste investiții. Deci gândește-te față de zilele noastre când ai pus deja cardul și automat faci mișcări din platformă în card și invers. Deci un efort efectiv și cu un comision de $100. Mi-aduc aminte și acum. $100. Da, și am zis, wow, i-am dat așa că iau o cafea, $100 comision. În 97 ai zis? Da, 96-97, $100? Dar e ceva $100? Da, și 2000 cu care e $1000 acum sunt de 3 ori mai devalorizate față de nivelul ăla. Exact. Și care a fost prima investiție făcută? Hai să zicem. Deci am oscilat piața de acțiuni, mi-am dat seama de la început că trebuie un capital substanțial. Nu era nici leverage atunci și ulterior un maxim 10 și nu aveai suficient capital, îmi doream și niște randamente, bineînțeles că apetitul ăsta pentru randamente s-a modulat în timp foarte mult, ca toți traderii la început îmi doream randamente foarte mari pentru că vedeam potențial, adică eu am prins euro chiar de la lansare, gândește-te, 1999, adică am tranzacționat valute și înainte pe GBP foarte mult, de asta am și inclus în cărticica asta pe care am scris-o analiză pe GBP, pentru că neexistând euro, ECU înainte, era o paritate ECU-dolar
dar nu se compară cu euro-dolar ce se întâmplă în ziua noastră, cea mai mare lichiditate și fluctuațiile foarte mari care există în piețe, în această piață. Și atunci GBP, yen, am tranzacționat ulterior și exotice, dar hai să ajungem la subiectul ăsta, că e o paranteză mai mare dacă vorbești de valurile exotice. Exact. Bun. Am reușit, mi-am deschis contul de tranzacționare și bineînțeles că n-au trecut câțiva ani, a venit .com, a venit războiul din Irak, am fost de la început în rezervele internaționale, da? Rezervele de aur și așa mai departe, adică Statele Unite a fost până în ultimul deceniu lider, da? Și ulterior țările dezvoltate europene, Germania, Franța, Italia și așa mai departe, deci erau Statele Unite și țările dezvoltate europene în topul celor mai mari rezerve în aur și rezerve internaționale. Acum o să discutăm ulterior că topul s-a schimbat și pe primul loc știi bine că detașat, la un loc chiar am postat pe Facebook o statistică, detașat este China, după aia Japonia și Statele Unite pe undeva pe 5-6. Deci, Cum s-a ajuns la asta? Cum s-a ajuns la asta? Aici e vorba și de datoriile care există. Începem o eră, aș spune eu, dacă n-aș fi început deja chiar din anul trecut, în care am văzut dolarul sub paritate, ceea ce nu s-a mai întâmplat de la lansare. Gândește-te că am sărit puțin acum din anii 2000, că vreau să spun de .com și cum a ajuns el în 1.6, dar revin că vreau să ancorăm tot timpul și realitatea, adică nu vreau lecții de istorie, vreau să ajungem cât mai repede pentru asta ne interesează prezentul și previziuni, dacă se poate, greu de făcut previziuni robuste, pe asta mi-am și făcut doctoratul și am și publicat cartea, am reușit niște previziuni, pot să spun că am fost norocos că le-am reușit, pentru că sunt bănci care, echipe de analiști care nu reușesc să estimeze de multe ori corect. Dar revenim în prezent, suntem în era în care jocurile geopolitice se vor reașeza, da? Cu China care, în ciuda anumitor probleme de ordin al filozofiei, aș spune eu, și social și economic care există acolo, devine lider mondial din punctul de vedere al rezervelor, ceea ce atârnă foarte greu în balanță și spun că am intrat, aș putea să spun, în era în care hegemonia dolarului începe să apună, chiar dacă încă peste 50% în rezerve și chiar dacă spuneam că din 90 încoace am fost un investitor în dolar, trebuie să luăm în considerare că e o conjunctură, da, vezi, în care a revenit aproape stagflație, aș putea să spun, cu creșterea asta 1-2% și inflație care eforturi au reușit să o scadă sub 6-7% cât e în prezent. Statele Unite, zona euro și culmea, am avut și un caz foarte greu de anticipat, un puseu inflațiunii și în Japonia. Deci știm că sunt dobânzi reale negative, zero interest rate policy, da, de decenii. Și uite că în conjunctura asta și creștere mică și aceleași probleme, deci chiar avem această provocare la nivel global, pentru că trăim într-o piață globalizată și atunci efectele astea de contagiune sunt foarte puternice. Hai să revenim un pic ca să închid povestea. Da. Nu vreau mai mult de 10-15 minute să ne axăm pe început, că mai avem multe întrebări. Deci da, pe știu, imaginez și de asta vreau să scurtez, doar vreau un pic să trec la perioada în care euro
chiar dacă au fost eurosceptici și a ajuns iar în zona sub paritate după lansare, ulterior știm că a ajuns până în 1,16 pe contextul care l-am și discutat și atunci trebuie să spun că nu m-am simțit nici eu foarte bine ca un seller înrăit de euro și investitor în dolar, dar am căpătat experiență, cum se spune, și mi-am dat seama că o valută poate să se ducă oricât de mult aproape, adică chiar dacă îți expui în exces contul, situația poate să fie dramatică. Spuneau parcă chiar Warren Buffett sau ce înseamnă să tranzacționezi împotriva pieței, că practic atunci nu încerci să cumperi low sau să vinzi high și atunci tu ești împotriva pieței, împotriva trendului. Da, încerci să prinzi un câțit care cade de pe masă și depinde ce abilități ai să-l prinzi și să faci profit sau să treacă mai departe. Și de regulă 80% nu-l prind, îl prind prin lama, nu prind... Așa spun statisticile. Statisticile, evident. Corect. Bun. Au fost câțiva ani de creștere, mi-am refăcut portofoliile pentru că s-a și apreciat iar dolarul foarte mult și atunci pe mine m-a ajutat că aveam și celelalte portofolii, chiar dacă investeam și pe aur, investeam și pe commodities în paralel și aici iar a fost un element care m-a afectat, deleveraging, adică reglementarea pentru eliminarea tranzacțiilor în leverage pe metale și fiind pe piața americană, pentru că acolo am avut portofoliile. Spun am avut pentru că în momentul în care s-a întâmplat lucrul ăsta, aveam expunere destul de mare pe aur și argint, pentru că chiar sunt un fan aur, deci dolar și aur, chiar și argint, asta sunt activele mele preferate. S-a redus de la cât aveam, cred că 100 era atunci, la 0, deci nu la 10, nu la... Și îți dai seama, având o expunere destul de mare pe ele, să spună într-o lună de zile, nu o să mai ai leverage. Ce puteam să faci? Și aveam și în pierdere, evident. Nu erau toate să le pot marca la piață pe profit. Exact. Și atunci a fost o provocare foarte mare și acela a fost anul în care am decis să mut portofoliile la sucursala lor în Europa, e în UK. Și atunci n-am mai fost impactat, pentru că ar fi trebuit iar să închid și a fost iar o acțiune nu foarte plăcută, să fii forțat oarecum. Ca și când ai un activ și ești forțat să marchezi în pierdere pentru că nu mai ți s-a eliminat această variantă de leverage. Și bineînțeles, a venit criza din 2008, mă rog, eu am continuat și cu activitatea de cercetare, a apărut cărticica asta exact cu mulți euro pe el, deși eram fan dolar, a început să-mi placă totuși cum evoluează perechea asta și începusem să fac un hedging, adică să și cumpăr, să și vând în funcție de trenduri, în funcție de canale. Nu înseamnă că nu am făcut asta chiar de la început, dar analiza tehnică, chiar dacă nu sunt un analist tehnic, nu sunt un trader focusat pe analiză tehnică, ci mai mult pe fundamentală, pe price action și pe celelalte care se pare că au un randament de reușită mult mai bun decât strict analiza tehnică, unde apare un black swan, apare o lebădă neagră și dă peste cap toată analiza și situația poate să ia dramatic, mai ales că am devenit acum investitor pe termen lung și atunci analiza tehnică mă uit daily, weekly, monthly, deci astea sunt graficele. La o oră sau sub o oră mă uit din ce în ce mai rar. Și a apărut cărticica asta în care discutam, atunci am deschis așa primele analize, să spun, despre hazardul moral. Știi că au apărut și vreo 4-5 filme, short sell și toate celelalte, hazard moral și după evenimentul Lehman Brothers, da, care știi din 2008, și m-aș opri cu istoria aici, deja e istoria asta recentă, știm ce să mai Asta o mai știm. Mixul de credit din 2020, exact, aici e deja inflație de când s-a discutat și aș vrea să intrăm mai mult în ceva concret și aștept să le ridici mingi la fileu
Oricum e ceva super tare, adică experiența ta în trading și în investiții, să zic, este aproape cât vârsta mea, adică eu 96 eram în grădiniță. Deci e ceva super, super tare. Mă bucur cumva că ești aici și aș vrea așa să începem ușor pentru oameni care sunt mai începători medii, să zic așa, da, pentru ei. Și aș vrea să te întreb că tu mi-ai spus o chestie că profilul tău de investitor cumva a crescut, nu neapărat a crescut, s-a modificat. S-a maturizat, aș putea. Exact. Cum ne putem noi stabili profilul acesta de investitor sau de trader? Profilul la risc, statisticile, sunt cercetător și întotdeauna plec de la statistici, se presupune că 80% e acest 80-20, 80% e genetic. Ok. Asta există o pleiadă atât de mare, da, de la păcănele, cazinouri, jocuri de noroc, pur speculative, gambling-ul, Exact. da, până la investiții cele mai sigure în titluri de stat, depozite și așa mai departe. Pentru că sunt oameni cu o înclinație foarte mare spre risc și pe care nu interesează un randament decent cu un risc decent. Pentru ei nu există lucrul ăsta. Ori i-am pierdut, ori îi dublez. Bineînțeles că nu e benefic și bineînțeles că aici e o latură psihologică care trebuie, o să vorbim și de latura psihologică. Unii chiar nu pot, a devenit o adicție atât de mare, da? Chiar încercăm să lansăm un proiect în care să ajutăm toate aceste categorii și nu vorbesc doar din zona de gambling, ci și din cea de trading, traderii agresivi, scalperii care visează la randamente de 1000% pe lună și pe termen lung. Și chiar am văzut o listă publicată pe Facebook, a arătat cei mai profitabili trader din toate timpurile pe capital gain cât au obținut anual și erau undeva, nu mi-aduc chiar foarte bine aminte, îmi pare rău că nu puteam să o și postăm, undeva primii 10 sau 15 au peste 100%. Da. Deci oricum e broma, deci 10 din toate timpurile, toți traderii. 100% pe an, nu? Mă gândesc. Da. Au reușit randamentul ăsta pe termen lung. Wow. Ceea ce e fabulos, adică e 100% pe an, e Roma și de asta au reușit să crească. Dar hai să ne mai gândim că au fost traderi care au început, da, ca Warren Buffett, care la începutul bursei, în care orice cumpărai creștea, orice te ducea în sus, chiar dacă nu aveai leverage, erau alte vremuri. Iar dacă ajungi la top 100 de trader din toate timpurile, la ultimii, inclusiv Soros erau undeva pe la 30 parcă, 30-35 randament anualizat, ceea ce iar Roma. Și el a reușit să fructifice un canal. Că Banca Angliei i-a făcut un canal și a zis, bine că i-a făcut canalul, buy sell și după aia a tranzacționat împotriva ei și a spart acest canal. A acumulat pe canal și pe aia l-a spart. Și el are un 30%. Iar dacă ajungem peste lista peste 80 până la 100 cât am văzut, 14-15%. Deci 14-15%. E Roma. Pe piața asta e Roma. 10% deja, dacă ai titlu, dacă ai și alte portofolii care îți asigure o siguranță mai mare. Dar dacă ai un portofoliu puțin mai agresiv, un 15% e foarte bun. Că ai ani în care prinzi un IPO, o lansare, în care ai o creștere foarte bună. În medie vorbesc. În medie, la o medie de 10 ani. Asta nu înseamnă că nu sunt ani unde poți să scoți 20-25. Sigur. Dar pe medie sunt și ani unde nu ai 10% și o să vorbim un pic și de diversificarea portofoliului. Mă uitam la multe podcasturi și toți recomandă diversificare și ETF și acțiuni și toate celelalte și hai să ne uităm că e o diversificare de randamente real negative. Că luăm inflație peste 10% și asta îți dau 5, 6, 7, da, și tu de stat. Nu? Pe moment da, negativ, negativ. Da. Ei, trebuie să ai viziunea pe termen lung. Nu o să inflația o să coboare, o să ajungă iar la one digit. Da. Hai să nu discutăm și să facem foarte multă filosofie pe diversificare de portofoliu de active cu randamente real negative, da? Începând de la depozite și toate celelalte, și să încercăm să maximizăm
zone de profit ca să reușim măcar să fim peste inflație. Adică dacă ai un 15-16 în portofoliu, de la poți să spui, am și eu un 2-3%, da? Da, acum, mirajul ăsta Da. de îmbogățire, că asta este, până la urmă, mirajul ăsta de îmbogățire rapid e fals, nu, până la urmă, nu se poate. Siguranță. Cu siguranță, că nu de alta, că dacă te uiți pe TikTok, poate tu nu ești așa cu TikTok-ul. Bă, dar mă mai uit. Da? Bun. Da. Dacă te uiți pe TikTok, nu știu, stai o oră și te uiți la ăștia care promovează investiții, cred că dacă nu faci 2 ori sau 5 ori într-o lună, ești cel mai mare prost. Cam asta înțelegi. Foarte nocivi. Deci Foarte nociv. cei mai nocivi, probabil o să se și baneze, am înțeles, TikTok-ul, deși mă uit pentru că există psihologi, există oameni care, medici chiar, avocați, care împărtășesc din experiență, adică o mică, acea 10% care în orice business e și un lucru pozitiv. Exact. Dar, bineînțeles, peste 80%, da, e un time wasting și... Da, hai să revenim, că n-am terminat ideea cu apetitul la risc. Bun, deci apetitul la risc. Profilul la risc este corelat cu apetitul la risc, mai ales că e o chestie genetică și e foarte greu. Doar 20% gândește-te că e corelat cu educația, la risc pe care o primiți și asta te felicit și faceți un lucru voi foarte bun, toți youtuberii și cei care faceți educație financiară și e mare nevoie de asta și bineînțeles și de mediu. Una e să fii într-un mediu mai stabil și alta e să tranzacționezi pe o piață mai volatilă și atunci poate chiar și cei cu apetit mai mare la risc nu vor să-și asume riscuri atât de mari. Dar de la apetitul la risc până la profilul la risc intervin și alte considerente în ecuație și aici chiar dacă statistica o ponderează doar cu 10%, este nu atât educația, cât experiența practică. Ok, da. Să stai să te uiți, să asculți webinarii și așa mai departe, sute, mii, unele chiar nici nu merită să te uiți pentru că nu se povestește ce trebuie și nu vreau să intru în detalii aici, dar vorbesc de educația ta, de experiența ta vis-a-vis de risc și randamentul care tu ți l-ai dori și asta brokerii știi că au o listă de întrebări, te întreabă ce sumă, de unde provine, în ce clasă ești de private banking, ai peste 20.000, 50.000 sau așa mai departe. Sunt fonduri în Dubai care au minim 50.000, peste 50.000 ei și garantează, dar bineînțeles cu disclaimer, pentru că nu există garanție pe piața asta de niciun fond, de niciunde, fără disclaimer, pentru că e o piață cu riscuri. Până la urmă și orice business. Orice business are. Orice business din lumea asta, că nu poate să dea faliment, că pot apărea turbulențe în piețe care să conducă la evenimente nedorite. Alte întrebări. Cât ar fi confortabil pentru tine dacă s-ar pierde din portofoliu? Și îi spun 5%, mai mult de 5%. Sau 10%. Uite, e prop trading-ul. La prop trading, dacă te califici să ajungi să faci pentru un anumit broker, să tranzacți pentru el mai mult de 10%, nici nu se pune problema. Poți să ai, spui tu că poți să obții 100% randament și asta nu-l interesează. Pe el vrea să-și protejeze, că sunt fondurile lui până la urmă pe care el ți le pune la dispoziție. Mai mult de 10% sau și mai puțin, 5%, 2% pe tranzacții și sunt limitări foarte stricte. Și atunci asta ar fi un alt criteriu. Cât îți permiți efectiv? Unii o să spună 50%, ori mi dublezi, ori 50%, sau 90%. Sau pierd, că i-am câștigat nu foarte greu, ori mi dublezi, ori uită de ei. Și atunci, în funcție de asta înseamnă, până la urmă, profil de risc. După aceea, orizontul de timp, iarăși, pentru că vorbim de valoarea în timp a banilor, da? Care se aplică foarte mult pe piețele financiare și mulți nu o iau în considerare și spun, am avut o rentabilitate foarte bună, am investit într-un activ și
a crescut, am făcut 10% și nu știi dacă într-o zi, nu anualizată, nu văd exact care a fost randamentul anual și rentabilitatea asta, risk-reward, cum spun ei, pe tranzacție și pe toate celelalte, este așa doar informativ. Poți să treci în Excel frumos, cu grafice, dar până la urmă randamentul anualizat, asta contează, pentru că doar niște tranzacții scoase din context, da? Nu sunt relevante nici ca să vezi dacă sunt potrivite pentru profilul tău de risc și atunci e foarte important ca să calculăm anual sau chiar să comparăm între randamentul de fapt între diversi ani și asta e o întrebare după părerea mea, cea mai pertinentă. Care e orizontul tău de investiții sau tranzacții? Și acum, iar, e o diferență între tranzacții și investiții. Exact. Și aș vrea un pic să o exemplific. Mulți spun speculațiile, tranzacțiile, le pun ei cam semnul egal, dar nu sunt neapărat identice. Sunt pe termen mai scurt, da, câteva zile, o săptămână, ca intraday trading și, eu știu, maxim o lună, swing trading, și investițiile pe termen lung, deja vizăm un an, 5 ani, 10 ani și așa mai departe, dar nu e o regulă. Și este obiectivul pe care îl am eu din acel lucru. Și aici am mai făcut o prezentare și aș vrea puțin să detaliez, pentru că e un lucru de concept care ar ajuta cu siguranță foarte mulți traderi să își dea seama dacă ei sunt în zona de investitor, de trader sau altceva. Și spun altceva pentru că am gândit un cadran, un grafic cu 4 cadrane și nu are nicio legătură cu un japonez de origine americană care a făcut și el un grafic și mulți se ridică în slăv și alții spun că trebuie luat așa doar 1% din ce concret a făcut el, deci nu... Dar să știi că te asemeni, ție îți place aurul, dar și lui îi place aurul, dacă e să măcar din punctul ăsta de vedere. Da? Foarte bine. Și el investește în aur mult. Dacă să spun că 1% poate avem o viziune comună, mai puțin că nu trebuie să înveți și doar să faci investiții imobiliare bune și te îmbogățești. Pentru investiții imobiliare trebuie că la fel de mult, poate chiar mai mult analiză și studiu ca să faci investițiile bune, pentru că și acolo randamentele pot fi bune, chiar mai bune decât în trading dacă știi unde să le faci și că ai ridicat într-o de mingi la fileu. Te întreb care crezi că din punct de vedere a investiției imobiliare e cele mai importante 3 lucruri? Pe mine? Da. Păi, din punctul meu de vedere, ar trebui să fie locația cea mai bună. Pe primul loc, da. Dacă e să mă iei pe locul 2, tot locația ar fi, da, și să zicem că tot locația și tot locația. Primul rând, cred că astea sunt. Eu am doar una, doar locația contează foarte mult, că după aia prețul sau altele se pot diferă și alte lucruri, dar locația cred că contează cel mai mult, mai ales dacă te gândești pe termen foarte mult la ea. Exact. Deci chiar mi-ai citit gândul. Au deja știai și ai aceeași viziune cu mine. Uite, vezi, e esențial locația, pentru că orice poți să ajustezi. Exact. Dar dacă este într-o locație și nu e o casă mobilă, exact. E greu de ajustat. Și îți dau doar un scurt exemplu. Pendulăm acum puțin și eu sunt omul care deschide multe paranteze. Da, nu știu, la un moment dat, acum și eu mă gândeam unde am rămas. Dar e o paranteză importantă și când punem și paranteză pătrată și acolo, sunt și matematician la bază și matematician în zona financiară, adică îmi place să mă joc cu factorul de actualizare și fructificare
și de asta nu-mi fac probleme să deschid multe paranteze, dar eu zic că e o paranteză foarte importantă asta, alocație și spuneam că după 15 ani de trading și investiții și cu asta închei și paranteza cu istoricul meu, Ok. care a rămas și ea deschisă că n-am ajuns în prezent. M-am axat și pe zona de property management, Ok. și chiar peste 30 de case și aveam cea mai mică proprietate, o garsonieră de 21 de metri pătrați, care era în Frankfurt. Zona de property management a fost în Germania și acum o continui în România. Cea mai mică din toate proprietățile care le aveam, 21 de metri pătrați și avea grad de ocupare peste 100%, aș putea să spun. Adică au fost câteodată când ziceau, o închiriau și câteva ore că aveau un zbor, era alta care era aproape și de aeroport și seara o mai închiriai peste noapte. Da. Iar asta care era chiar lângă mese, proprietarul vrea un randament, o chirie undeva până într-o 1000 de euro, 800 și ceva de euro. Când a fost acest mese, e un fel de Romexpo în România. De 10 ori mai mare. Evident. Da, bază toate târgurile importante, inclusiv ăsta auto, unde vin din toată lumea să și testeze că e no limit și pot să-și testeze mașinile la viteze foarte mari. A fost tot așa un văr de sarcini și au venit niște băieți de o fabrică de șlefuitori de diamante din Rusia și au spus, wow, n-am găsit niciun de cazare. Un hotel de 5 stele, dădeam și 550 cât era camera pe noapte, atâta le ceruse, doar că era foarte departe și trebuia să venim în fiecare zi până aici și pierdeam timpul pe drum și când au găsit, garsoniera mea mi-a ajutat cu prețuri dinamice, văzând vârful ăsta de sarcină, la 450. Mamă! Pentru că era roșu tot, da? Și atunci, cu câteva zile înainte, și s-au bucurat atât de mult că au închiriat-o la 450 de euro pe noapte. Deci din 2 zile mi-au acoperit costul ei și au zis că e aproape și a fost o garsonieră care chiar a avut un randament colosal. Și asta, vezi, e tot un fel de arbitraj, da? Să închiriezi o proprietate și pe aia să o reînchiriezi pe termen scurt. Bineînțeles, aici au apărut restricțiile COVID, care n-au dat puțin înapoi. După aia restricții că puteai să nici mai plătești chiria care le-au dat tot datorită COVID și asta trebuie să mai restrâng din portofoliu. Dar hai să închidem paranteza, deci asta și o să mai revenim noi la zona de property management pe final eventual. Hai să închidem acum paranteza și cu profilul de risc, da? Și acum ți-ai dat seama că nu sunt omul care mă atașez de anumite active, chiar dacă sunt fanaur, dolar, e japonez, pentru că e ceva mai special. Adică există valute și există ienul japonez, care mai seama s-a și schimbat guvernatorul, vedem cu ce politică vine. E o țară în care apetitul spre investiții e colosal și au ajuns chiar să emită titluri, un fel de bonuri de masă cum avem noi, care și expiră într-o lună și n-ai cum să nu mai investești, că ei totul vor să investească, nu? Ca să o stimuleze și ei consumul un pic. Acum nu mai e problema asta, că au avut și ei puseul ăsta importat de inflație, dar va rămâne o țară cu probleme din punct de vedere al consumului, că până la urmă asta înseamnă și creștere PIB și, da? Cumpăram produse așa mai scumpe, îmi spunea un prieten, lasă, că ajutăm și noi la creșterea PIB. Dar ajutăm și la inflație, că le scump și asta și se creează spirala inflaționistă care e la fel de puternică. Exact. Da, deci cam asta ar fi viziunea din punct de vedere al profilului de risc și revenim la cadranul respectiv și hai să luăm tot din zona imobiliară, că tot, ca să închidem și paranteza imobiliară. Am pus cadranul ăsta, o casă, avem 4 cadrane, tranzacție, investiție, achiziție sau cheltuială. Ok. Da? În care din aceste active am clasificat-o? Și asta se poate extrapola după aceea și la o valută și la aproape orice activ, și la aur, și la chiar și la un indice. Cred că depinde foarte mult de obiectivul pentru care ce să cumperi casa. Exact. Asta este. Da. Asta este. Deci o cumperi. Și e în zona de tranzacții,
unde ai cumpărat-o cu un preț, nu te interesează să o locuiești, nu te interesează să o fructifici în niciun fel, ci doar să o revinzi. Și asta înseamnă trading-ul, da, tranzacționarea, unde spuneau unii, să știi că eu mi-am scos, ca să nu mă mai influențeze știri și asta, nu știu cum au reușit să-și aranjeze monitorul ca să vadă doar graficul pe care fac analiză tehnică și să nu mai vadă ce activ e. Ceea ce e o chestie. Înțelegi? Deci, da, fără activul. Strict analiză tehnică, să uită pe grafic și nu intră nici măcar ce activ este și ce... Da. Asta înseamnă, am cumpărat casa asta, că am văzut că e potențial, e locația și ce am zis noi, da? O vând și înțeleg că și aici sunt niște restricții ca să se limiteze speculațiile imobiliare, trebuie să o ții 3 ani, după aia plătești niște impozite suplimentare dacă o vinzi, nu cum sunt în Germania unde e speculațiune și ți-am aproape 90%. No. Dacă o iei și o vinzi, dar mai ales dacă faci asta pe termen scurt și nu locuiești în ele, asta înseamnă până la urmă tranzacție. Nu mă interesează ce randament. Unii spun, eu sunt carry trader, deși sunt mai mult pe piața Forex, sunt ca un fel de investitor tot în acțiuni, adică vreau și dividend, vreau și există valute și ajungem la valute exotice după ce închidem paranteza asta, care îți dau un randament foarte bun din investirea în acea valută, pentru că ratele dobânzii sunt mult peste medie. Cum e realul brazilian, a fost și lea turcească de aici, o să deschidem o paranteză pentru că e un studiu de caz pe care ar vrea. Poate data viitoare, când mai avem întrebări, nu mai e mult de asta și mai sunt întrebări. Da, bun, atunci eu ți-am spus, am fost la Liviu Moldovan la Canal 300, zic mai că vin să facem o emisiune și am ajuns să facem vreo 5. Fiecare dată se termina timpul și hai că facem partea 2, hai că facem mai face și partea 2. Hai să vedem cu casa. Deci tranzacție. E cadranul 1, achiziție, e tranzacție, e cadranul 2, investiție, în care o iau și o închiriez Și așa mai departe. Fac o firmă, fac orice care să genereze profit. Nu neapărat să o închiriez, poate să este de firmă. Ea îmi generează un reward, da? Și de asta o cumpăr. Poate să fie strict achiziție, în care o iau pentru confortul meu, pentru siguranța mea, să locuiesc în ea. Și asta aș putea o numi cu cei care investesc efectiv într-un activ, nu neapărat ca să aibă o valoare mai mare în timp, nu neapărat ca să obțină un randament ca dintr-o investiție. Îmi plac anumite tablouri, investesc, sunt colecționar de tablouri și investesc că îmi place să mă la el pe perete și dacă o să poată strănepoții mei să-l vândă enorm mai mult, investiția în altă sau investiția, eu știu, sunt fan Apple și eu cumpăr acțiunea Apple că efectiv, da, eu folosesc telefon Apple și îmi place și o iau. Și e aici un concept care a apărut și în cripto și care e foarte periculos cu HODL în loc de buy and hold. Exact. Da? For dear life. Adică eu țin activul ăla doar ca să susțin o comunitate. Și cu un anumit procent insignifiant pot să am și activele astea de care vă atașez. Vorbim în partea finală de asta. Și ultima, în al patrulea cadran este strict cheltuială. Și poate să fie o casă strict cheltuială? Hai să ne gândim. Eu mă gândeam la strict cheltuială când este casa cumva casa ta. Poate fi casa strict cheltuială. Da, dar totuși stai. Tu primești, nu primești chirie, nu primești nimic. Dar tu primești siguranța bunurilor tale care sunt adăpost, un confort pe care l-ai, da? Și asta și încerc să fac în zona asta imobiliară, să creez un lifestyle. Eu creez un concept dintr-o casă, nu doar o amenajez. Dar asta reușesc să și închiriez după aceea. Și, când înseamnă? Când este o cheltuială? Când o cumperi și îți dau iar un exemplu de un miliardar excentric din Elveția,
care a construit o vilă pe vreo 4 nivele cu bloc, cu lift exterior de sticlă. Da. A costat vreo 108 sau 109 milioane în total. Și îmi spune, anul ăsta poate ajung de Crăciun, dacă nu, vin anul viitor. Da. Da, pentru ei, da. Pentru ei, crezi că nu sunt oameni care au case care au case sau plecat în străinătate, nu închiriată și doar plătesc utilități în continuare? Eu am și știu. Da, uite, poate fi o cheltuială asta, da. Și chiar le spun, de ce nu faci ceva cu ea? De ce nu faci ceva cu ea? Deci astea sunt cele 4 care pot să fructifici un activ. Hai să vedem. Cumpărăm multe produse și le aruncăm prin casă după aia și nici nu le folosim, o achiziție inutilă? Multe. Asta e strict o cheltuială, nu e nici investiție, nici tranzacție, nici nu mai poți să-l revinzi, că tu știi, și auto, și când ai ieșit pe poarta fabricii, prețul automat scade și uzură morală și așa mai departe. Exact. Adrian, vreau să intrăm în portofoliu. Hai să intrăm. Ce înseamnă pentru tine un portofoliu optim? Pentru că ai zis cumva mai devreme că trebuie cumva să producă, nu știu, 14%. Dar ce înseamnă? Cum trebuie să dezvoltăm acest portofoliu? Da. Ca să ajungem la portofoliu, trebuie să spunem un pic și de cărticica asta. Da, chiar vreau la final, dar dacă vrei poți să spui acum. Ultimul capitol, primele 4 capitole, într-adevăr, sunt mai tehnice, e și parte de macro, de corelație, de indicator, rata inflației, dobânzi și așa mai departe. Multe grafice, calcule matematice, am văzut. O am și eu aici, dacă este să vadă, o am și eu. Da, ai primit. A fost o lansare foarte frumoasă și aici mulțumesc Amiral Markets, am lucrat cu ei, am lucrat și cu XTB foarte bine, am avut webinarii, chiar imediat după ce am plecat în Germania, pentru că rămânând doar strict investitor pe piețe, simțeam nevoia să fac mai mult și atunci am ținut niște webinarii 2015, 2016, 2017, după aceea nu mi-am mai permis chiar așa mult timp, dar uite că a revenit în formă și când foarte bine. Am și publicat cartea asta, s-a și lansat, au și primit o lansare toți cei prezenți, a fost un eveniment deosebit. Și spuneam că ultimul capitol am introdus un concept foarte inovativ, cum spunea BlackRock, cam trebuie rescris tot ce înseamnă literatură, da, din punct de vedere al managementului de portofoliu. Ok. Chiar am văzut o conferință a unui profesor din ASE care spunea, wow, câte cărți a scris pe management de portofoliu, vine să le ard, să le arunc la coșul de noi, să rescriem totul, pentru că nu s-a mai validat nimic. Deci în mixul ăsta de crize, 5, 6, 7 crize care s-au suprapus, ai văzut că în afară de dolar care cât de cât a rezistat foarte multe, nu au mai fost corelate de niciun fel și indiferent orice portofoliu ai avut, el s-a dus în jos. Și am introdus un concept plecând de acest hazard moral, da, pentru că acum gândește-te, hazardul moral, nu mai vorbim de companii de 500-600 de miliarde cum a fost în 2008, avem acești grei, Vanguard, BlackRock și așa mai departe, acum a ajuns pe locul 3 și UBS-ul după achiziția Credit Suisse, active aproape de 10 trilioane, da, hazardul moral este la un cu totul alt nivel. Și atunci am propus o formă de portofoliu constituit pe obiective și nu pe active. Ok. Adică nu mai mă atașez de un anumit activ, îmi place, eu știu, acțiunea unei bănci sau, eu știu, zona commodities, un ETF pe petrol sau altceva. Exact. Nu mă mai atașez de el, ci îmi stabilesc obiective. Și am prezentat aici în ultimul capitol concret cum poți să-ți setezi un portofoliu bazat pe obiective și cum să-l și împarți 10%, 20%, 40%, 20%, 10% pe fiecare categorie și fiecare să aibă un obiectiv. Primul să fie acest cont de rezervă, de refugiu, de last resort, au toate băncile centrale. Efectiv, noi ca trader de retail, da,
sau chiar și instituțional, trebuie să mergem pe aceeași metodologie ca și o bancă, pentru că suntem în același business. Ca să fim profitabili pe termen lung și ca să putem trebuie să avem o viziune asemănătoare și sunt multe strategii care spun că dacă ai viziunea investitorului instituțional, e foarte greu să nu rămâi profitabil pe termen lung. Ok. Și văd acest 10%. De 10% cash ar veni, nu? Sau Nu cash. Sau în... Cash înseamnă minus. În active, să zic, cu risc... Da, cu risc zero. Poți să ai titluri de stat, poți să ai și aur, dar nu în leverage și poate investești într-un ETF sau cum sunt, sau ETC, care sunt specializate pe commodities. ETF sunt mai mult pe indici, pe acțiuni. Un ETC sau și fizic de acolo e mai dificil. Dar mai sunt pe BVB, mai sunt bonurile acelea de pe aur. Și aici, chiar dacă, cum spuneam eu, am portofoliul ăsta diversificat, care până la urmă îmi dă un randament negativ, real negativ, el are rolul ca să îmi consolideze, să am niște active ușor transformabile în cash, cu care eu să pot să-mi finanțez sau să pot să îmi ajustez atunci în momentul în care un alt cluster, le-aș pune 5 clustere, 5 categorii, are anumite probleme, să zic, sau poate preexpunere. Exact. Că și aici este, dacă mă întreb ce sunt mai riscante, commodities, acțiuni, indici și așa mai departe, nu ele în sine până la urmă sunt riscante, până la urmă niciuna nu e atât de riscantă, ci expunerea pe care o am eu pe ele. Și dacă e în leverage, pentru că dacă eu am o expunere mică, el poate să fluctueze oricât. Uite, rodiu, de exemplu, pentru cei care vor adrenalină și vor să investească în ceva foarte volatil. E o piață mică unde se dau ordine cu săptămâni înainte pentru că producția nu face față, deci nu e ca la petrol unde OPEC poate să crească și să e o piață foarte mică, îl deții și fizic, acolo poți să-l iei și nu ți-l dă acasă, nu că e radioactiv, dar nu e de dorit să îl ai în cantități mari. Sunt și riscurile, pentru că are un preț undeva de 10 ori mai mare ca aurului. Deci ajungem la un 500 de dolari. Se și folosește în industria bijuteriei, se plachează bijuteriile aur, alb și argint cu rodiu și dă un luciu și o rezistență. Deci se folosește și în industria auto și în multe industrie se folosește. E un metal super nobil, aș putea spune, mai scump decât aurul, și ți-l depozitează el în anumite depozite. Și știi că atâtea grame, atâtea... Deci dacă vrei adrenaline, dar cu o expunere foarte mică, insignifiantă, cu piață foarte volatilă, uite, e un activ de genul ăsta. Da? Nu neapărat trebuie să intri în... Deci primul cluster e, să înțeleg, că active... Ăsta era ultimul. De asta, hai să luăm de la primul. Primul este 10%, ai spus, da? Exact. 10%. Care e al doilea din punctul tău de vedere? Al doilea este un cluster unde caut oportunități și aici inclusiv valute exotice și uite, de exemplu, unii trader, unii brokeri l-au scos de la tranzacționare și sunt foarte supărat pe asta, pentru că îl consideră riscant. Realul brazilian, care are 13% rata dobânzii în prezent, l-am prins acum vreo 10 ani, tot așa, cu dobânzi foarte mari, inflație mică, inflație tot 6-7% și ora dobânda 13%. Deci gândește că aici 6% randament real în zilele noastre. Da. Nu e că se întâmplă cu realul brazilian acum. Chiar dacă a ieșit Lula și mulți zic că e cu partea comunistă și asta, văd că nu a venit cu măsuri agresive, nu a venit cu măsuri excentrice și mai ales că BRICS-ul acum se transformă în BRICS Star, mai adaugă și alte state, Egipt, Africa de Sud și așa mai departe, se consolidează zona asta de economie emergente foarte puternice, cu China care e și ea acolo. Și uite cum se apreciază
o valută în care ai și randament și gândește-te că acest diferențial de 6% și mă rog, 13% cât e dacă îl primești și în leverage, ajungi să primești numai din dobândă 50-60 și așa mai departe. Da, bineînțeles, investiția luăm și cea caz Turcia, unde știm bine că lira turcească s-a prăbușit efectiv cu inflație de peste 80%, pentru că politicul a intervenit și a spus nu vreau să mai crești rata dobânzii și cum să nu crești, că altfel ai măsuri foarte limitative de reducerea ratei inflației. Și atunci inflația s-a dus. Bun, și bineînțeles că în momentul în care am avut și noi 93, 97, perioade de hiperinflație, dobânzi de 240%, leu s-a prăbușit, uite, acum avem o stabilitate a lui, când dobânza e cât de cât corelată și stimulativă oarecum și pentru... Deci al doilea cluster e mai mult pe zona asta de tranzacționare unor... Pentru tranzacționare, oportunități mai mult, carry trade, mai mult acțiuni cu high yield dividend, adică ai zone în care nu ai investiții pe termen scurt, ai mai mult investiții pe termen lung, care să genereze un profit tampon, îi spun eu, adică un 10-15% ăla care ar trebui să ți-l genereze, da? Bineînțeles că și primul cluster de 10% își generează, dar al doilea cât are la sută? Acolo foarte mult. Al doilea cât la sută? Al doilea cluster cât la sută din portofoliu? 20%. 20, deci 30 tot. Așa mi-am setat eu, da. 20% din portofoliu. Și aici pot să am și, da, cum a fost cazurile turcești sau eu știu, alte titluri care nu mai generează randamentul respectiv și am un alt cluster de arbitraj geometric, am spus eu, în care îmi fac un hedging la clusterul ăsta care trebuie să-mi dea investiții pe termen lung și strict. E ca un buget de marketing într-o firmă. Ăsta e clusterul 4 și o să sar peste 3, că 3 e cel mai voluminos. Ăsta e tot de 20%, în care eu îmi fac un hedging la tot ce am în clusterul 2, dar și în 3. Poziții care nu sunt în direcția bună, nu vreau să le închid că ele îmi generează randament în continuare. Nu vreau și atunci pe perioade în care am deprecierea actului respectiv, intru short selling și așa mai departe. Uite, de exemplu, în clusterul 1, revenirea la clusterul 1, pot să am și acțiuni românești, pentru că ăsta e un avantaj. Unii spun că e dezavantaj. Dar e și un avantaj, pentru că piața, bursa românească nu permite short selling. Pentru că nu ai așa căderi. Ia gândește-te că eu pot să intru și să shortez foarte multe din acțiunile care sunt la BVB și te duc piața în jos. Așa doar cei care ies că nu mai vor să aștepte. Da. Și atunci ar putea să am un telever, ar putea să am câteva în clusterul ăsta de active de rezervă. Bun. Deci clusterul 3 de... Emisiunea doar ca asta. Exact. Clusterul 4. Clusterul 4 de hedge. Clusterul 4 e de hedge și un hedging, am spus eu, geometric, pentru că aici iar propun eu o formă în care îmi pot să-mi controlez expunerea folosind puterea lui 2. Pentru că dacă eu intru cu anumite valori, la un moment dat o să cresc expunerea, cum recomandă unii, fă DCA. Eu propun un DCA în care este ajustat, care nu poate să depășească o anumită expunere. Adică nu intru cu aceleași sume și la aceleași momente de timp, că pot să intru exact în momentele cele mai proaste în DCA-ul meu. Îl fac inteligent, intru la momentele, încerc un buy the dip, nu? Dacă tot fac acest DCA și încerc să ajustez în funcție de probabilități, de evoluții și tehnic fundamental și așa mai departe cu valoarea. Și dacă vedem că investim chiar și cu 1, sumă de 1, prinde la infinit. Sumă de 1 pe 2, intru cu 1 pe 2, sumă de 1 pe 2, tot la infinit tinde. Și atunci eu am resurse infinite? Nu sunt infinite. Și atunci, nefiind infinite, cum să investesc într-un activ? Resurse finite în care eu văd un DCA pe termen lung în care expunerea mea va crește. El se poate duce în defavoarea mea. Piramidarea în pierdere, ceea ce e catastrofală. Atunci intru cu puteri negative ale lui 2, 1 pe 2, 1 pe 4, 1 pe 8, 1 pe 16 și așa mai departe. Wow, aici e matematică. Știi cât dă?
știi la ce tinde suma din 1 pe 2 la N? Nu-mi dau seama. Nu. La 1. La 1, ok. Deci oricâte poziții aș deschide, da? Un infinit de poziții îmi deschid pe activul respectiv, nu pot să expun mai mult de 1. Care 1 ce înseamnă? Expunerea maximă pe care o vreau pe activul respectiv. Pe 1000, pe 10.000, pe 50.000. Și eu investesc în continuare în el la toate prețurile, dar cu puterea aceste puteri negative ale lui 2, care nu mă lasă să investesc. Am ce postat. Cum poți să-ți cheltuiești salariul și să-l rămână întotdeauna bani? Cheltuiești 1 pe 2, 1 pe 4, 1 pe 8, 1 pe 16 și toată suma, da, în cele 4 săptămâni sau și toată suma până, da, de puterea lui 2 va rămâne întotdeauna. Ideea la 1 pe 2 să o investești și să cheltuiești 1 pe 4, 1 pe 8, 1 pe 16, 1 pe 32. Și jumate din salariu vei pune întotdeauna deoparte. Deci jumătate. Nu poți, nu toată lumea poate, din punctul meu. Acolo este ideal. Îți iei o putere a lui 2 în care tu spui eu puterea asta a lui 2 o investesc. 1 pe 2 sau 1 pe 8 măcar. 1 pe 8 din salariu. Intră 1 pe 2, 1 pe 4, 1 pe 16 să cheltuiești. Și ți le pui 1 pe 2 când ai de plătit și facturi și toate celelalte și celelalte puteri și întotdeauna va rămâne. Pentru că e întregul salariului, da? Care sunt aceste puteri negative ale lui 2. Asta e o chestie iar foarte inovativă. Hai să luăm clusterul 3, că cumva ne apropiem ușor de fira și să măcar să le stabilim pe toate care sunt. Clusterul 3 este 40%. Ok, deci ajungem la 90% în total acum. Da, și 10, ultimul, care e această nevoie de satisfacție a adrenalinei. Okay, deci acolo poți să intri în orice cu cei 10% și... Nu o să-mi pară rău de ei de regulă. Exact, nu o să-mi pare rău. Dar totuși, calculat. Tampon, nu din capital, exact. Care am un profit tampon, da? Și contul meu crește, 10% pot să zic aici am active și mai riscante și unde încerc piețe noi și investesc. Și 40%? 40% e un swing trading în care obiectivul meu iar nu este legat de active, ce să am în acel portofoliu, ci singurul meu obiectiv este maximizarea profitului tampon care mi generează clusterul 2. Ok. Și acum clusterul 2 care din carry trading și toate investițiile astea, dividend yield, high dividend yield și toate care îmi generează dobânzi, chiar și dobânzi, da? Ce am obținut? În clusterul 4 e uzina, e bucătăria în care printr-un swing trader și tranzacții și speculații și investiții și un mix pe care mi hedgeuiesc în clusterul 4 îmi maximizez. Asta e obiectivul meu. Să găsesc investiții cu randament cât mai bun, dar nu neapărat pe termen lung, ci chiar și pe termen scurt. Dacă am o creștere de dobândă peste piață, de exemplu, vedem că euro-dolar au tot fost în așteptări. Mai crescut cu 2,25, cu 0,50, a fost și pac, a făcut un mix spike cu 100-200 de pips sus-jos și au rămas acolo. Că n-am, eu știu, o știre sau că n-am ceva, un Black Swan sau ceva neașteptat care apare în piață și a plecat într-o direcție, în ăsta 40 am echipa, și zic echipă pentru că poate mai facem o emisiune în care să discutăm cum o bancă are analistul, traderul, cel care execută doar ordine, back office-ul din trezorerie, să crezi că o singură persoană poate să le facă pe toți, și hedging-ul, și analiza, și trading-ul, și execuția, și să țină... De asta ziceam, de asta vreau să zic. Sunt profesii diferite. Exact. De asta eu lucrez în echipă, am echipă care sunt trader care fac doar day trading, care fac hedging, care fac... Și atunci, bineînțeles că privești altfel un portofoliu și... Dar portofoliul ăsta mi se pare așa, nu știu, cât experiență poți să ai în spate să ajungi la un portofoliu de genul ăsta? Părerea mea că trebuie să crești gradual. Adică dacă ai câteva mii de euro, tu poți să începi să-ți construiești portofoliul ăsta, nu o să poți să ai toate categoriile. Cu siguranță, da. Da. Prima, mă gândesc. Sau oameni care să-ți ocupe diferit, să facă... Da. Dar analize oricum putem lua de pe Trading Economics, sunt multe site-uri unde putem le lua plata, chiar dacă nu spun eu că trebuie să ai echipă de 5 trader ca să vii prof și analiști ca să vii neapărat profil. Poți să le externalizezi, ca și firmele, externalizezi contabilitatea, juridic și așa mai departe, le externalizezi din altă parte. Și, bineînțeles, treci prin prisma profilului tău de risc și prin prisma
Da. Dar trebuie să fie cineva, părerea mea, un trader specializat oarecum pe trading-ul ăsta de știri, care îi trebuie rapiditate, îi trebuie și abilități. Că dacă, poate vorbim o dată și de abilitățile traderul, investitorul, traderul de știri, traderul de tehnic, sunt iar profesii diferite. Și nu poți o persoană care are rapiditate așa, tu să pui să faci investiții cu o tranzacție pe lună, păi nu utilizează acea resursă, el vrea să facă 100 de tranzacții și copy trading și toate celelalte și să își maximizeze profitul și atunci e greu ca un trader să poată să fie în aceeași categorie. Deci aici ar trebui să fie specializat fiecare pe... Iar ca diversificare, așa din punct de vedere și geografic și industrii, eu zic că potențial foarte mare are industria farma acum, suplimente și inclusiv zona veterinară, inclusiv pentru oameni, pentru toate celelalte, sunt companii care cresc acum mult. Zona IT o consider oarecum nu într-o bulă, dar cu perspective nu foarte mari de creștere în continuare, pentru că apar noi tehnologii, adică părerea mea e că e o zonă în care riscurile devin din ce în ce mai mari. Zona de real estate, iar e o zonă stabilă. Zona de industrie alimentară și aici tranzacții pe grâu, tranzacții pe soia, tranzacții pe cafea. Și asta e o piață destul de închisă, destul de controlată, în care prețul are anumite specificații, dar dacă intrăm acum și în instrumente, nu. ar mai facem... Suntem oricum... Lăsăm în suspans și... Mai facem, promit că mai facem, că discuția este oricum destul de vastă. Asta vreau să... empatic. Da? Okay. Hazardul empatic, adică hazardul moral. Pentru că hazardul e ceva și pozitiv și negativ. Da? Unde o poate găsi lumea, în general? E risc dacă noți cu ei sau dacă îi pescuiești, e oportunitate. La Libris, dacă se dă titlul, apare și online, se poate comanda și fizic, se poate și downloada electronic, pentru cei care preferă să citească pe calculator. Am și aici un contact de feedback în ea și chiar îmi doresc, pentru că părerea mea, ce spunea BlackRock, ar trebui rescris un manual. Cartea asta poate e prima filă din acel manual. Care, împreună cu alți experți din domeniu, e o provocare a secolului, aș putea să spunem, să regândim tot ce înseamnă managementul de portofoliu, de investiții în conjunctura turbulențelor, cum spunea Ellen Greenspan, Age of Turbulence, da? Care continuă, chiar dacă nu e guvernator. A venit și Bernanke, a luat și premiul Nobel pentru politica pe care a promovat-o lichidității ieftine. Acum noi suportăm consecințele în prezent în care dolarul a fost susținut artificial, dar suntem optimiști, lucrurile trebuie să se reașeze, dacă nu mai avem alte probleme geopolitice, militare și așa mai departe. Da. Încercăm să revenim pe creștere, inflație până în ceea ce e faimoși 2%, care e lupta băncilor centrale și a Ministerului de Finanțe, că și ele trebuie să contribuie la asta, și piața energiei, care iar s-a stabilizat, vedem. Rămânem într-o tendă pozitivă. Exact. Succes doresc tuturor traderilor, investitorilor și tuturor categoriilor care activează pe piețele financiare, piața imobiliară sau eu știu alte piețe care sunt conexe și e bine să le analizăm în paralel. Adrian, o mare plăcere. Ne vedem data viitoare, abordăm poate subiecte un pic mai, să zic, mici, dar mult mai detaliate. Luăm câte o paranteză. Luăm câte o paranteză de fiecare dată și o detaliem. Luăm o paranteză și facem. Mulțumesc tare mult, sper că a fost de folos tuturor. Oricum un episod cu multe informații, un episod, să zic, din punctul meu de vedere tehnic, dar foarte, foarte bun. Mulțumesc, Adrian. Și eu mulțumesc. La revedere. Toate bune.